Salutare și bine v-am găsit la primul meu vlog de pe acest canal. Astăzi voi juca împreună cu vecina mea. Bună! Acum o să vă arăt brawlerii mei. Ok. Eu cred că o să mi-l iau acum pe Crow sau pe Leon. Nu, mi-l iau pe Crow. Ok. Acum să pui o mapă. Ce mapă să punem? Pune și tu două shutdown. Ok. Te rog. Ok, ready. Hai să dăm ready și... Ok. Hai. Ok. Bine, deci acum trebuie... O luăm eu pe ăsta, lasă-mă pe mine. Ok. Hai, da, Pleacă de acolo, pleacă de acolo. A, uite-l pe Brock. Mamă, câte de-alea, bă, de viață. 11 de-astea. 11. Câtă viață am și eu și mai ales și tu. Dar să ai pe Crow 9860. Showdown, am ultimată și gadget. Eu mai am un plic la ultimată. Și gadgetul la oricum. Hai, de unde sunt ăia? A, uite unul acolo, uite-l pe Poco. Lasă-mă pe mine ca să mi se încarce. Nu, aoleo, nu, e Mico. Părezi. A fost prea easy, de ce? Am avut amândoi 3 kill-uri. Da. Am tăiat 18 pe Crow. Uite, e bine. Așa. Bun, jucăm și la knockout? Da, dar la knockout cred că mi am pe Ems. Ok. Eu o să rămân cu... Ok, sincer să vă spun, acum eu vreau să... Am observat ceva foarte tare la acest Brawl Pass. Ceva foarte tare, de fapt. Na, mie îmi place foarte mult skinul care s-a băgat pe Ems, gen, uite-te și tu cât de... Meduza? Da, Meduza Ems. Dar are parcă, nu știu... La cât ești în Brawl Pass? Uitați-vă cât de ce poziție tare de win are. Deci pare rău. Poziția de win. Eu sunt la 19. Sincer să fiu, cred că, nu știu dacă mi-l iau pe ăsta, dar de fapt cred că o să mi-l iau, sigur mi-l deblochez. Trebuie să filmezi neapărat. Da. O să fac un vlog și când o să deblochez acest Brawl Pass tot și PES-ul de sus. Următorul vlog cu ce vrei să fie? Brawl Stars, Roblox ori Fortnite? Dacă joc Brawl Stars, o să joc tot cu Ramona sau dacă nu cu, nu știu, alți prieteni mei. Dacă joc Fortnite, ori o să joc singur sau dacă nu știu, mai joc cu cineva. Mamă, e un alt Crow, dar eu ăla nu cred că are scuțotle și de pe. Sau are... Mamă, Lily, sunt cam bun. Ok, are pe Lily. Bă, mă moară Hai să vedem. Mă moară grip. Am un grip. Da. Oh my gosh. Pe mine nu m-a... Încă nu m-a urât. Și e bine. Mamă, Eu credeam... de ăla. Ce? S-a pus de la ultimată de aia. Da, știu. Așa are Nita.
Nu știu, mie mi se pare normal. Dă-i în grif, că m-au omorât. Bine, l-am omorât. Noi pe Brawl Stars suntem destul de buni. Nu știu ce să zic, sincer. Oricum, ea este un pic mai, sincer să zic, e mai începătoare, Da. dar Încă am că, început din mai. eu cred că am început de câteva luni, cred că mai bine, cred că eu am început din ianuarie sau ceva de genul, nu știu. Bine, i-am omorât pe ea. Bine, bă. Am jucat bine până acum, dar doar să nu mă omoare. Mamă, la limită era să mă omoare. Mă duc. Nu o să omor. Mama are scutul. Am mai văzut cum a prins sus acolo. Nu am văzut. O să vezi. Nu cred. Eu cred că am fost, da. Da, ai fost al primul. Mamă, n-ai omorât niciunul, bă. Bă, frate. Bă, da, am mai omorât și eu, dar tu îmi furai kill-urile. Păi da, le furam pentru că... Unde sunt? Da. Uite, ce skin să-mi iau pe Crow? Să-mi las tot pe ăsta, să-mi iau pe ăsta sau pe Crow simplu? No, da, sunt mai. Champion Crow sau White Crow? Jucăm la Wipeout? White... Ce? Nu știu dacă mai... Hai să jucăm la rank. La rank? Uite, hai să jucăm la rank. Uite. Eu de bea. Eu înainte ne certam foarte rău cine se joace cu Edgar. Eram nebuniți amândoi. Da. Uite. Bă, ți le luat pe Edgar? Ca un oguleț. Nu știu, mi l-a spilat. Sincer, cred că mai bine mi luam pe spot la runda asta. Mai bine era dacă mi luam pe spot. Că e mai bun, că aruncă și peste. Așa. Dau de ce duc ca să mi se încarce mai repede. Bă, știi ce vreau să încerc eu la runda asta? Dacă o să pot să încerc. Să încerc dacă o să-mi mai pice. Să văd dacă pot să merg cu ăla. Cum îl cheamă, mă? Angelo. Dacă pot să merg cu Angelo peste asta aici, peste Deci eu le dau rău. peste găurile alea negre, dacă pot să, nu cred că merge totuși. S-ar putea să nu meargă, că sunt unele găuri de alea care nu poți să mergi peste ele. Ok. Le dau o dată tare pe mamă. Eu mă duc cu... Mamă, le-am dat rău de tot. I-am dat și ultimata și gadgetul pe safe-ul lor. Mamă, bă, dar neapărat trebuie să dau hyper charge în runda asta. Vreau neapărat să dau hyper-ul. Hai, bă, mă omoară. Ok. S-ar putea să câștigăm. Că fata o cheamă Ștefut. Doamne. Și pe una Maiuț. Sigur sunt prietene. Mamă, frate, mai am un pic să... Mai aveam un pic și Mamă, dar cred că am făcut la kill-uri în runda asta. Mai am 1% din safe. Mă duc acum pe ei. Bine, mă, am dat ultimata. Mamă, eu m-am ocupat de să știu să-i omor. Ok.
Bă, nu se poate. Ok, cam atât a fost cu acest vlog. Like și subscribe, vă rog, mult de tot. Să alegeți voi ce să jucăm. Pa, pa!